Să nu mâncați porcul, spune de 2 ori Biblia, pentru că are copita despicată și picioarele despărțite, dar nu rumegă, să-l priviți ca necurat. În această listă a animalelor curate și necurate, date evreilor, Dumnezeu a spus să nu mâncăm porcul, să nu mâncați din carnea lor și să nu vă atingeți de trupurile lor moarte, să le priviți ca necurate. În această carte Deuteronomul, în care sunt și cele 10 porunci, nu la capitolul 5, la capitolul al 14-lea este repetată lista animalelor curate și necurate. Iată animalele pe care să le mâncați: boul, oaia și capra, cerbul, gazela și bivolul, zimbrul, capra neagră, antilopa, capra sălbatică. Să mâncați din orice animal care are copita despicată în două și rumegă, dar să nu mâncați din cele ce rumegă numai sau care au numai copita despicată în două: cămila, iepurele, bursucul care rumegă, dar n-au copita despicată, să le priviți ca necurate, și porcul care are copita despicată, dar nu rumegă, să-l priviți ca necurat, să nu mâncați din carnea lor și să nu vă atingeți de trupurile lor moarte. Datorită acestor reguli foarte vechi, miliarde de pământeni nu consumă porcul. Între aceștia sunt musulmanii, evrei, dar și poate 5-10 de milioane de creștini ortodoxi, copți și etiopieni care nu consumă porcul. De ce? Porcul era un simbol al întunericului la egipteni. Egiptul este țara aceea din care au ieșit evreii când au primit cele 10 porunci. La daci, strămoșii noștri, porcul era sacrificat la sfârșit de decembrie, vezi legătura cu Crăciunul de astăzi, pentru zeul întunericului. Asirienii, babilonienii, fenicienii se fereau și ei de porc. În Asia, pentru budiști, era un simbol al ignoranței. Confucianiștii, de exemplu, știau că un domn nu mănâncă nici carne de porc, nici carne de câine. Dacii, de exemplu, consumau carne de câine. Odată cu creștinarea, consumul de carne de câine în România nu mai este o practică. Mai spun, în Mesopotamia, porcul era sacrificat demonilor ca jertfă. Și grecii și romanii jertfeau porci, dar pentru zeități subpământene. De aceea creștinul Pavel zice că ce jertfesc păgânii jertfesc demonilor și nu lui Dumnezeu, și eu nu vreau ca voi să fiți în părtășie cu demonii. Nu puteți să beți paharul Domnului și paharul demonilor. Nu puteți să luați parte la masa Domnului și la masa demonilor. Sau vrem să provocăm pe Domnul la gelozie? Suntem noi mai tari decât El? Nu există rugăciune de binecuvântare a mesei de Crăciun dacă pe masa de Crăciun sunt bucate de porc. Inclusiv în textele sacre, în textele religioase care binecuvântă masa de Crăciun, pentru că este considerat Crăciunul o sărbătoare, nu există menționarea porcului, pentru că nu ar fi biblic și binecuvântarea lui Dumnezeu nu ar veni. Uite ce a spus Domnul Iisus însuși în Evanghelie despre porc. Să nu dați câinilor ce este sfânt și să nu aruncați perlele voastre înaintea porcilor, ca nu cumva să le calce în picioare și să se întoarcă să vă sfâșie. Imaginea urbană, când câinii și porcii colindau străzile orașelor după resturi de mâncare, este o imagine respingătoare.